Astăzi dorim să vă prezentăm un deosebit exemplar de Peugeot 308 Cabrio. Este o mașină foarte frumoasă, o mașină de efect în stare originală, jante de aliaj pe 18 inch, tot original pe mașina asta. Vopseaua este aproape impecabilă, fără zgârieturi și fără scoriații. Este o motorizare de 2 litri 163 de cai, atenție, nu este 1.6, este 2 litri 163 de cai, foarte sprintenă și foarte agilă. O rugăm pe Cami să ne decapoteze puțin mașina ca să o putem vizualiza în timp ce se decapotează. Interior din piele în două culori cu opțiuni foarte bune. Asta este sistemul de decapotare. Se deschide prima dată partea din spate. Este cu hardtop această mașină, se decapotează în sistem automat. Totul intră în portbagaj. Sistem de decapotare funcțional și totul funcțional pe această mașină, de la aer condiționat până la tot. Mulțumim, Cami, pentru ajutor. Vă prezentăm și interiorul acestei mașini. Avem un interior din piele în două culori, în stare foarte, foarte bună, foarte bine întreținut. 4 locuri, locurile din spate, acces destul de ușor prin culisarea scaunelor. Încălzire în scaune și toate opțiunile sunt funcționale pe această mașină. Avem 180.000 de kilometri 621, sunt kilometri garantați pentru toate mașinile pe care noi le comercializăm. Această mașină este în regim de consignație. Este prezentă în stocul nostru la suma de 7.499 de euro. În prețul afișat beneficiați de o revizie complet de schimb de ulei și filtre motor, care la momentul ăsta este scadentă. Dacă doriți să o faceți dumneavoastră, noi o scădem din preț. Avem unitate multimedia originală, e unitatea mașinii, sistem de climatizare cu automat cu 2 zone, cutie de viteză manuală în 6 trepte cu senzor de parcare față și spate. Avem sistem de ventilație pentru gât la momentul la care circulăm cu această mașină pe perioadă de iarnă, de rece, de temperatură scăzută. Acum lăsăm să funcționeze și vă mai prezentăm o dată partea de interior decapotat. Este o mașină de efect care eu cred că va fi pe gustul unei domnișoare, doamne, care va dori să o dețină. Este matriculată în România din 2021, unic proprietar în România, este adusă din Germania, istoric de întreținere corespunzător, cu distribuție schimbată și cu discuri plăcute de frână și ulei anual. Mașină frumoasă, vă așteptăm să veniți să o vedeți, să o probați și să o cumpărați. Cred că se va bucura cineva de această bijuterie. Mulțumim!